Bună dimineața România, bună dimineața București și bine v-am regăsit, dragii mei, la un nou episod din Horizon Zero Dawn. Nu se de ce atât de tare jocul. What the hell? Ok. Ce mai faceți, cum mai duceți, care mai este viețul vostru, dragilor? Bun, deci data trecută, pauză, că e prea mult zgomot aici în orașul ăsta, Meridian. Data trecută ne-am dus noi pe aici să verificăm, deci vine atacul final. Vine atacul freaking final, trebuie să ne pregătim. Și vă spuneam eu că îmi seamănă foarte mult cu bătălia finală din The Witcher. Unde dacă ți-ai jucat bine cărțile, poți să ai foarte mult aliați alături de tine. Ok? M-am dus, m-am interesat un pic și se pare că într-adevăr noi mai putem să mai facem câteva quest-uri ca să avem mai mulți oameni în bătălia finală cu noi. Până în momentul de față am strâns destul de mulți oameni în mod surprinzător. Cred că avem vreo 6 din 10 și ne mai trebuie vreo 4 quest-uri. Which is nice. Nu știu exact, n-am stat să-i caut pe toți să văd ce și cum, așa că ce o să facem? O să ne ducem la fiecare dintre punctele astea de pe hartă și o să vedem dacă reușim să găsim un nene cu un ochi lipsă. Ăla ar fi primul din quest-ul nostru. Până atunci presupun că restul sunt traderi. She's not interested in taxes. I know what she's not interested in. As I was saying, no better offer for snap-maw lenses. I'd give my oath on it. By the sun, don't start spitting in your palm. Huntress, I apologize on behalf of my partner. Silent partner. Silent partner? If the sun would only grant my prayers. Never mind snap-maw lenses, Huntress. There's no market for those. A long leg lens, though, you'd be well rewarded for. So which, No market for a snap-maw lens is good, strong stuff. You can hammer it into anything. Where do you think we are? Some trading post with sawdust on the floor? This is Meridian. We have culture. I know culture. Just the other day I was watching the hunting trials. Oh, great sun, lend me the strength of midday. The sun's baked your head if you think we'll shift long leg lenses at a time like this. hello? I've told you as many times as the spire is tall, craft and artisanship is who we are. Craft doesn't win a war or keep the machines from your farms. What you need is good old-fashioned plain... Oh, yes. Old-fashioned plain hammered work. If ever something glittered, you'd throw it back. If Karja had built that elevator, they would have stopped at a good-looking shaft. All those years of delving, and you never found a sense of humor. Enough! Well? They're a blunt people, the Nora. Why do you two even work together if you can't agree on anything? It's a symbolic gesture. No tithes to the Sun Court, like I said in the beginning, Renine. Just tell me which part you want. A long leg lens. A snap-maw lens. Fine. I can see that you're busy. Wait. You drove her off. Snap-maw lens. What do you say? I drove her off. That's rich. Listen, Huntress, long leg lens. Demand and supply? Stai așa că asta... What kind of brutes you Cred că asta e una din quest-uri, dudes. Stați 2 secunde, că cred că asta e una din quest-uri. What the fuck? Stai așa. Unde e, mă? Supply and demand? Nu e. Sun and shadow. Ok, never mind. Oricum tare, foarte tare. Ok, mi-a plăcut. Bun, next one. La stânga noastră. Supply and demand. O să ajung. Mi-am vândut toate prostiile, fix. Na. Sunt convins că aveam. My family might still be alive. And you're going to stand here and do nothing? We've lost a Asta e bobiță. Te știm, am avut discuția asta, am auzit discuția Tell me what asta. happened to your family. Maybe I can help. You're that Nora who saved the Sun King. You'd help my family? Oh, but it may be too late. Ce față urâtă are omul Like the ăsta. sun, I fear they are all dead by now. I barely escaped alive. Machines.
Vicious machines attacked my family's estate. Father sent me to get help. Ok. What kind of machines? Where did they come from? A ravager. By the sun, how it cut down those guards, and a pack of watchers came with it. The Sun King warned us that he could no longer protect freeholds beyond the valley, but Father never saw this coming. Ok. Tell me more about the estate. My father owns a dozen quarries, and he's put his spoils into the estate. Fine tapestries, custom woodwork, silver fixtures. But what about the people there? Of course. Their lives are all that matter. My father and sister, plus a dozen guards and servants. I hope they survived. Ok. I'll see what I can do about the estate. You will? Oh, thank you. Oh, please, be careful. Those machines are deadly. Fatal Inheritance. Nope. Nici asta nu e bobița. Pare rău. Ok. Cum ajungem în centru, my dude? Sper că nu mă pune să iau liftul. Zim că nu mă pune să iau liftul. Fuck, mă pune să iau liftul. Stai, nu. Sunt prost. Ha! N-am nevoie să iau liftul. Bun, ok. În centru. Fix în centru, oare pot să mă bag pe aici, dude? Zim că pot să mă bag pe aici, te rog, pentru a faci. Ok, bine, las. Never mind. Țăcă, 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 țăcă. Și aici în centru e nenea asta. Where the hell? Unde-i, mă? Unde sunt eu în primul rând, că nu mă văd. Aha, gata, mă văzui. Dar cum intru acolo? Pe aici? What the hell? Bă, și bate jocul de mine. Cred că trebuie să urc pe undeva, mai dudes. Oare? Ia, stați așa, uite aici. O fi chiar în centru, mă? Cred că pe aici e, da. E un preot, super. Nu ți-am omorât, mă, superiorul acum ceva vreme? Na, man, ăsta e unul dintre ei. The one who foiled the plot against our city. The sun honors me with our meeting. Ăsta e unul de-al bun. I'm the mournful Naman. My apologies that we meet like this. Like this? In grief. You hold yours close, like a talisman. Wait, forgive me. You didn't come for reparations? Someone you lost to the Sun Ring? No. I know about the Red Raids, but the Karja owe me nothing. I see. Well, I could use the help of a strong-willed outlander. Then I would owe you very much indeed. These people seek to honor their loved, their lost, with their own voices, not mouthing Karja rituals to Karja stone. But there are obstacles. And while Meridian holds its breath for any disturbance, these robes only tie my hands. Ok, și ce vrea de fapt de la mine? What kind of obstacles? The first pilgrim is an Oseram who seeks to visit the Shrine of Kings on the road to the city. He waits there now, forbidden to enter by an old sun priest who suffered no heathen. This Utaro lost her companion on the edge of the jewel, at a pool where snap moths gather. A shrine was built there to ward off the machines, and its effectiveness leaves much to be desired. And the Manuk would paint a mark on the sun's climb, a call to the machine spirits, I understand. They need no beckoning. Nu înțeleg nimic. Nu înțeleg absolut nimic. Shining. So clear the machines out of two shrines and move a priest out of the other. Ah, ok. All I can ask for is your charity and that their stories are heard. Ok. Naman, rituals and prayers can't bring back those who are lost. No, but it can help those who grieve to find themselves. It can lend them strength and hope, like a new sunrise. I didn't think your priesthood would ask outsiders for help. If only the sun would set on our pride. Until this is done, I am no sun priest. To wear a red robe was an aspiration. I aspired. Now our hoods make us blind.
We whisper reconciliation, but forget how the old king's priests sang the words and blessed the killing. The killing? You mean the Red Raids? Yes. And the sacrifices that came after. Why did the priests go along with all that bloodshed? Sometimes we Carja are more concerned with what is tradition than what is right. Huh. Maybe the Carja and Nora aren't so different. You're disappointed with the Sun Priests, but you still wanted to be one? I spent my whole life looking up to the temple. My brother's voice echoing in its arches. Even he couldn't turn me away, and how he tried. In the end. He said, when we were loved, our robes were dyed in cinnabar. Now they are stained in blood. How so? Our robes are handed down to us. Most of the old priests fled rather than be seen in the glare of a new sun. And so we are left to wear their sins. For me, at least, they hang heavy. Where is your brother now? He waits for me on the trail of the sun, I hope. He spoke out against the sacrifices. For a priest to question the Sun King's will, his punishment was worst of all. You lost someone you loved too. I'm sorry. No, not lost. When I took on these robes, I found his memory. I'll do what I can to help those in mourning. To honor their memories is to honor us all. Bun. Finally. Honor the fallen. Yes, this is good. This is good. Hai să vedem, my friends. Hai să vedem ce putem să facem, unde putem să ajungem la oamenii ăștia. Bun. Deci, trebuie să omorâm niște chestii dintr-o parte și să vedem ce facem cu un preot din a treia parte, da? Avem un scop în viață. Avem niște quest-uri de făcut. Ia să vedem. Deci, mătăluță undeva la dreapta, zici. Aha, aha. Pe cine batem? Unde batem? Cu cine trebuie să mă bat? Mai la dreapta. Pe aici. Simt că aici e preotul. This must be the Shrine of Kings that Naman told me about. Sun King, but it's ours now. It's a public monument, not his private shrine. Ok, cu asta trebuie să vorbim. You won't get in there. That dried-up old prune in a robe sees to that. I can be persuasive. But what does an Oseram want with a Karja shrine anyway? It reminds me of someone. Gone 2 years now. But what does a girl like you know of loss? Try me. I had a lover. Worked on monuments to their bastard king. Then he gave them a show in their sun ring for good measure. The Karja gave me back his broken bones, but what use are they? They won't build again. They won't make me smile. And seeing a statue of the Mad Sun King will? I need to see his work again. The marks his hands carved. The set of the metals they hammered. That's the soul of him. But that shriveled up old priest won't let me near it. I'll see what I can do. Ok. Hai să vorbim cu gușterul cel mare. Tataie! Every time. Turn away, child. The abiding Jahaman wishes to be alone in his retreat. If you want to be alone, go someplace else. Others want to pray here. Defile it, you mean? Yet another debasement of what was once pure. Truly, our tribe has lost the light. Our king is false, our temple is corrupt, and our soldiers weak. The sun hastens across the sky for shame. Once pure. So the Karja have become impure? What does that even mean? Is Meridian not meant for those who built it, who made it great? It was pure before outlander squatters took it over. You mean Meridian was pure when the outsiders were in cages or dying in your arena?
The sun is pure, child. It is not our place to question its divine will, only to act upon it. I thought Avad taking the throne was the sun's will. The boy dishonored his father, dishonored us all. To kill a sun king. What shadow, what twilight time he brought upon us. And how many more would the mad Sun King have killed if Avad hadn't stopped him? The sun called for blood. There was no choice but to obey. You called the temple corrupt, but aren't you one of its priests? They call themselves sun priests, but they have no authority. Youths and sycophants all. Nici nu știu ce e Yet sycophants. those who gave their whole lives to the sun's service are shamed and ignored. So that's what this is. A tantrum? A cry for attention? You know nothing of our rights, and yet you dare to insult me. Why do you think your army is weak? Because you're not at war with everyone? A Karja throne relying on forged dirt mercenaries? Preposterous! The so-called liberation was nothing but a purge. Our most blessed warriors, chased out of the city, exiled to Sunfall and the Forbidden West. Our tribe is torn. The ones who walked in light now go by shadow. And yet everyone but you seems happy they're gone. I'm done arguing with you. Stay or go, but I won't allow you to keep others away. I am here by the will of the sun. If you won't accept change, you should try to make peace with it. Your bitterness has poisoned you. I have no need of your pity. I wasn't offering it. But if you step aside, you can keep your pride, since it's so important to you. There'll be a reckoning. You'll back away from it. Nice. Ok, deci alergând opțiunea aia, ăsta e Shadow Karja for the win. Mama lui, ar fi trebuit să-l bătem cumva, nu știu. Anyway, hai să vorbim aici cu nenea ăla și gata. Hope everything's in order for you. He gave them the best work he'd ever do. And look at it now. They defaced Asta nu it seamănă cu because they Olin. hated what it stood for. He Serios? defaced a thing slaves like him lived and died for. Slaves they've already forgotten. Short-sighted bastards, the lot. If they thought their son set off this bridge, they'd jump after it. I thank you for honoring my wish. I hope you can find peace. I wouldn't know what to do with it, any more than the Karja do. Just me or do Karja people walk slow? Ce a făcut, mă? Stai că nu mă prind. A, eu distrus căpățâna, mă, am înțeles. Dar e ok, adică, mă rog, caca, e statuia vechiului Mad King, Sun King, nu? What the fuck? Nu e ca și cum s-a făcut un lucru rău, că, na, mă rog. Ah, interesant. Ah, uite, fii atent. De aici putem să luăm un, un lens. Stai așa. Stai așa că rezolvăm, împușcăm două dintr-o lovitură, nice. Numai că nu avem un snap mo acum de unde să facem rost. Hai să trecem pe aici ca să ajungem în zona aia respectivă. Stai, unde e din partea asta, da? Hai să vedem ce reușim aici. Ne băgăm cu... Come on. Bine, ne stau cu niște flăcări, teoretic, poate fi rezolvat el aici. Low and quiet does it. Bun, l-am rezolvat pe ăla. Zim că am unde să mă pitesc pe aici, pe undeva. Nu, aha. Bun, și știi ce mai vreau? Vreau să-mi schimb weapon-ul.
vreau sus să-mi pun ăsta. Aici, bobiță. Fix ce vreau să văd. Mă vede? Stai. Trees are thick. Hard to line up a shot. Vreau să-l prind pe gușter, dar trebuie de la spate ca să nu mă chinui foarte mult cu el. Din păcate nu am ăla de stealth. Nice, hai că a uitat de noi. Nu știu dacă l-am... Nu l-am prins. Fuck. Aș mai un... Vine cu a? Yes. Vine la tata. Da, a fost prea departe ca să-l prind. Fuck. Dar lasă-l că vine cu a, e bine. Nu văd de copaci. Fuck. El mă vede, mă, prin copaci? Not much gets past them. Hai, vino și tu încoa. What the fuck, s-a prins ceva acolo. O vulpe ceva. Ba nu, cred că era o bucată din... Hai, întoarce-te un pic, te rog. Nu încoa, în partea cealaltă. Please. What the fuck? Stai. Hai să încercăm cu asta, să vedem dacă reușim ceva. Ăla-i tăti, bravo. Bravo, nice. Bun, și hai să vedem dacă din astea două găsim o lentilă. Snap more lens. Nice. Got one. Ok, bun, deci am rezolvat în partea asta aici, nu mai am nevoie de markerul ăsta, mersi. Trebuie să mă duc acum aici. Oh, Jesus, fuck, dude, e acolo sus? Stai că m-a scanat ceva, ce m-a scanat? Un scrapper? Da, nu mă interesează deja mult. Oh my god, really, dude? Mă, cu asta e aici, aproape. Nice. Bum. Ăla e, bravo. Nu. M-a văzut, băga mea și ce că m-a văzut. What? One shot kill? What the hell, dude? Oh, mine now. Nice. Nu știu cum am făcut one shot kill, dar foarte tare. Bun, ok, hai să vedem aici ce se întâmplă. Cum ajung eu acolo, my dude? This must be the sun's climb, where the Bannock wants to paint his mark. Păi și cum ajung?
Care e... Aha. Ok. Și aici, teoretic, sunt niște animale, bestii, ceva, nu? Niște roboței. Da, corect, că a zis că sunt... ălea, da, ok, știm noi de ce trebuie să ne ocupăm aici. Că nu văd. Nu l-am prins, again. Așa. Hai că e departe. Bun, trebuie să dormăm 3. Aha, mama ta. E destul de dificil terenul, din păcate. Am unde să-i dau cu uneva, ca lumea. Nu mai sta în centru aici. Nice. Unde e măgușterul? Hai, vino aproape, că ești departe și nu poți să te prinde acolo. Nu, fuck, bine. Tactul de banuc, something. Aici sus, băiat, ok. Țineți minte să luăm loot-ul de la ala de acolo. Dacă mai știm unde a picat. Mamă, ești nebun? De ce vrei, mă, taman aici să vii să pictezi? You were a better hunter than I. I'll paint the mark while the spirits of the Glinthawks linger. There'll be more where they came from. Yes, there will always be more machines. Their spirits find new bodies, but we only last as long as memory. That's why I must leave this story. A monument to our vanished shamans. To the wisdom the Karja bled from us. Ulti de la. Oil in the paint will preserve it. Preserve their memory against all that was cut away. You have my thanks, Hunter. Ok. Bun. Hai să vedem. Go to the Lake Shrine. Imediat. Stai să văd aici dacă pot să mai găsesc ceva din ce a picat. Unde picăm? Aici în stânga parcă. Oh my god. Păi mor, mă, dacă mă duc acum. Ăla ce e acolo? Aha, e din ăla cu coarne. E bun. Stai, știi ce? Nu. Stai că-s prost. Dacă tot suntem aici, stai că poate găsim... zi-mă. Floarea vieții. Collectible. Nu că ne-am băgat noi pe collectibles, că am zis că eu nu sunt cu collectibles. Dar... dacă tot suntem în zonă, zic și eu. Ia să vedem. Unde te găsim, mai friend, pe tine? Că ești pe undeva dubios, a? Asta-s greu de găsit. Acolo, oare? Da, mă, uite aici. Mulțumesc, apreciez. Bun, stai să vedem. Deci noi de aici, teoretic, vrem să ajungem acolo jos. Lake Shrine. What the fuck, nu l-am descoperit pe ăla? Vai, ce prostie. Păi și pot să fiu nesimțit și să pic. Aia, și să mi se facă shield-ul la loc. Te rog, please. Crezi că murim dacă sărim de aici, dudes? Ia, fiți atenție să vedem. Oh, fuck me, dude, chiar am murit?
Dintre atâta? Refuz să cred. Ok. Mi s-a pus floarea. Da, mi s-a pus floarea. Vai, ce prostie. Puteam să jur că shield-ul o să ne apere de săritura aia. Wow. Wow, dude, wow. Ok. Bine, stăm ca proști acum și zigzag-uri, știi? Da, e în regulă. Ar fi fan să ne ducem acum și să vedem cadavrul nostru aici jos. Mai am mult. Nu că mă duc, vreau să mă duc acolo să văd. Acum chiar că m-am îndrăjit, știi? Una la mână și doi la mână. Trebuia aici pe undeva să fie și un... Hello, curcanule. Fac curcanule. Ăsta e, mă, glindhocul care a picat? Nu, asta e o plântuță ceva. Wax roots. Irelevant. Cred că s-a dus glindhocul ăla. Nu cred că s-a păstrat. Da, ce vrea. Ha? Cred că pe aici am sărit. Nu știu. Fuck it. Asta e. Pana mea. Bun. Anyway. Da, aici. Hai să ne ducem aici repede, că e super aproape. Deci ar trebui să fie un loc din screen rapid. Ok. Și să ne uităm unde e markerul. Uite la acolo. Păcat că acum nu mai putem să... Adică nu că nu mai putem. Nu prea mai are sens să omorâm animaluțe din astea. Că nu mai avem nevoie pentru upgrade-uri și toate prostiile. This is where the Otaru wanted to say her goodbyes. Snap Moz! Fix ce aveam nevoie pentru quest-ul celălalt. Trebuie să omor 2 Snap Mo. Dudule. It's a bit much, isn't it? Știi ce? Hai să vedem dacă putem să facem o aroganță. Putem să-i atragem oare? Ce m-aș distra dacă i-aș putea atrage pe... Stai că nu mai știu unele avea pe alea. Aha. Ready or not. Hehehehehe. Nice! Dar nu reușit să nimer în ala de pe spate, mă? Bravo, mai dude. Ăsta a fost primul. Mulțumesc, deja am făcut rost de lenzul vieții. Nu, da, foc! Bă, ce... De ce nu ia foc, mă? Nu nimer, mă, în alea. Oh my god, abia acum l-am nimerit, ești nebun. Na, și-a apărut NPC-ul ăsta de nicăieri. 2 secunde să le luăm înapoi capcanele, că nu se știe cine dă peste ele. Dacă dădea NPC-ul, nu știu ce făceam. Deci teoretic ar trebui să fie nemuritor NPC-ul, dar na. Ok. When we fled from our cages during the liberation, I tore through this clearing, thinking my friend was behind me. I kept running, but
Here she remains. Thank you for making it safe for me to return. I don't want to rush you, but it won't stay safe for long. I understand. I've done this before in waking dreams. In the pool, I'll find the bracelet of seeds she dropped when she fell. The seeds will be split, escaped, grown wild. She's passing from my memory into the jungles. I'll tell her it was I who died here and became a stranger in our own land, and she who still lives in every time of planting, of rains, harvests, and... Oh. What is it? There. Her bracelet. And... I thought she was behind me. But there's only my reflection. Do you need to be alone? For the first time, I am. N-am înțeles nimic. What the fuck, dude? Ok. Whatever. Bă, nu, recunosc. Sunt unele, adică eu nu sunt genul de om sentimental, unele chestii de genul ăsta mă depășesc. Sau nu, poate... Hai să dăm vina pe ei, hai să spunem că dialogul a fost de așa natură încât a fost un pic dubios. Nu știu ce pot să zic. Știi ce ar trebui să facem mai des? Pentru că știm acum că e acolo sus de fapt. Putem să ne ducem pe aici. Dacă îl mai găsim pe nenea asta la ora asta. Dă-te. Unde-i mă, bobiță? Aha. S-a mutat gușterul, e în altă parte. Bun. So you've come back to the temple. I was invited back. The priests wanted to hear what I had to say about reconciliation with the other tribes. They're listening. At least they've begun to listen. There's a distance between ears and deeds. Because of what we did? What you did. It was for the mourners. I think it helped them. You set them on the path. You can't know what their journeys hold. Such is the priest's lot. Perhaps a red robe would suit you. Aoleu. Not me. Besides, your temple doesn't even take women. We would be richer if we did. Go in light, my friend, and let the sun cast your way. Thank you, Naman. Where I'm going, I could probably use all the light I can get. Bun, ok. Nenea asta acum, teoretic, ar trebui să ni se alăture în luptă, deci putem să-l tăiem pentru lupta finală, da? Ăsta a fost cu Honor the... Stai. Deja am uitat, de la mână până la gură. Honor the Fallen, da? 2 secunde să-mi notez aici pe foicică. Honor the Fallen. Gata, tot. Mai avem 3 quest-uri. A Moment's Peace. Știi ce am putea să facem? Asta nu ne interesează, nu? Nu ne interesează. Stai să ne ducem la guștele ăștia. Ia să vedem exact pe unde îi găsim. Uite, îi găsim aici lângă Campfire. Să le dăm și quest-ul ăla, deși nu ne ajută cu nevoile noastre. Stai că nu mai știu unde Dumnezeul era. Pe partea asta erau, mă? Da, erau pe aici pe undeva. Hai să le dăm cele 2 lentile. I brought you both the parts. So, what do you say? I don't suppose I could buy just the one. You'd buy the wrong one. So give the hunter her shards for both. Of course. Here you are. If this is the price I have to pay... The price you have to pay? The Snapmaw lens might just cover the loss we take on the other. It won't sell for a loss, charcoal burner. You'd pay handsomely for a long-leg lens if you had an imagination. I have an imagination. When you rattle that piece of junk around, I think of your skull. I told you from the beginning this wouldn't be a scrap-dealing operation, that we would have class. And I told you a true metal seller knows to get his hands dirty. As you wipe machine oil on my silks. Who wears a silk apron to the metal markets? I do. Ok, simt că ar trebui să... They just keep going.
I told you from the beginning this wouldn't be a Ok, hai că au luat de la început. Bun, păi dragilor, hai să facem o mică pauză aici. New quest. Mai avem 3 quest-uri pe care trebuie să le vizităm aici în oraș, să vedem... Na. Să vedem multe dintre astea de unde le apucăm. Încă n-am ajuns la... Mai era una care trebuie să ne ducă pe undeva în nord. Cred că pe aici pe undeva. Cred. Nu mă certați. Dar vedem data viitoare. Așa că, al vostru dat și spunea Scai, vă mulțumesc foarte mult pentru atenția acordată. Dacă ați rămas cu mine până acum, un mic like, un coment, un share, poate o mică abonare dacă n-ați făcut-o deja. Bună seara, București. Bună seara, România. Pe data viitoare.